Mulțumesc pentru invitație și dacă tot am fost invitat, am propus să profit de această ocazie, de acest cadru, pentru a vă împărtăși câteva din gândurile și ideile mele și, bineînțeles, a colegilor pe care îi reprezint. Săptămâna trecută am fost la Bruxelles, la o altă, zic eu, importantă acțiune de promovare a intereselor României și, în mod special, a jucătorilor din zona activităților energetice. Ziua României la Parlamentul European, organizată de către Centrul Român de Energie și, într-un cadru la fel de generos ca participare, prezența Comisarului European al Mediului și Energiei, domnul Caniete, și a multor europarlamentari români, dar și de alte naționalități, au reprezentanți de companii din țări europene. Am început speech-ul spunând că vorbesc în numele celei mai mari companii de transport energie lichidă din sudul estului Europei. Evident că nu propuneam să încep așa aici, la noi acasă. Dar cred că este negreșit să revin cu această introducere și să accentuez și alt aspect. Faptul că, de fapt, Corpet nu este cea mai mare companie numai datorită faptului că operează în mod strategic un sistem extrem de important pentru energia românescă, ci și pentru faptul că vine cu o istorie de peste 115 ani în spate și cel puțin 25 de ani de activitate modernă, modernismul ei constând atât în modul în care s-a reorganizat în această perioadă, fiind prima companie de petrol din industria comunistă transformată în societate comercială pe acțiuni în 1991, și mai ales prin faptul că este modernă în ceea ce privește modul în care operează transportul de țiței, gazolină, etan și condensat prin conductele sale. Este, zic eu, foarte important să avem acest reper pentru a vorbi despre ceea ce ne-am propus, de fapt, să dezbatem acum și aici. Rolul și locul pe care și-l propune să-l ocupe România, cel puțin în zona noastră de interes, în ceea ce privește activitățile legate de energie. Și constat, sincer, când am văzut modul în care sunt distribuiți vorbitorii la acest panel, că ceea ce mă sperie să început și anume faptul că nu o să am prea multe lucruri de spus despre această activitate și strategia pe care o avem în ceea ce privește domeniul transportului de țiței, crezând că se va dezvolta acest subiect, constat că, de fapt, nu s-a spus absolut nimic vis-a-vis de acest domeniu. Și atunci, cu toată sinceritatea, vă spun că sunt două explicații. Ori această strategie nu există, sau ea există, dar este atât de importantă încât nu poate fi devoalată nici aici, nici acum. M-am încăpățânat să cred că lucrurile se fac cu totul și cu totul altfel. Pentru că și în intervenția pe care am avut-o la Bruxelles, am indicat câteva probleme la care, evident, răspunsurile s-au lăsat așteptate, dar cu siguranță ele vor veni în curând. Vorbim de strategia energetică a Europei și implicit a României ca stat european. Și nu uităm un lucru, stat european de graniță. Vorbim de securitatea aprovizionării cu energie a Uniunii Europene și implicit a României. Dacă ar fi să ne referim numai la aceste două aspecte, trebuie să constatăm că transportul de energie lichidă este, cel puțin în contextul actual, până când vom vedea,
la fel de important ca și transportul de energie gazoasă, transportul de energie electrică. Iar ceea ce până acum a fost, să zicem, valabil, și anume faptul că un transportator național era suficient, fără a se interconecta cu sistemele limitrofe, cred că nu mai este de actualitate. Și dacă este să ne închipuim un scenariu pe care evident că nimeni nu și-l dorește, acest scenariu ar suna cam în felul următor. România, țară de granița Uniunii Europene, este o poartă de intrare pentru Uniunea Europeană, inclusiv pentru țiței. Dar ce se întâmplă dacă, în mod, repet, nedorit, poarta aceasta de intrare ar fi blocată? Marea Neagră n-ar mai fi operabilă pentru transportul de țiței cu vapoare. În România, în 2004, erau în funcțiune 9 rafinării. În momentul de față mai sunt 3. A patra, zic eu, în rezervă, oricând le pornim. Aceste rafinării ar trebui alimentate, evident, pentru că nu putem gândi că peste noapte se poate renunța la combustibil. Producția internă a țării, în momentul de față, este deja cunoscut, este în declin, un declin natural. Nu știu când va putea fi stopat acest declin, mai ales în contextul în care prețul barilului de țiței, așa cum știm, a cunoscut fluctuațiile pe care le-a cunoscut. Aprovizionarea nu poate fi decât din afară, din import. A fost dezvoltată o gândire, chiar cu sprijinul Uniunii Europene, ceea ce privește construcția unui oleoduct Constanța-Trieste. Practic lega două mari terminale, cel de la Oil Terminal Constanța și cel din Italia, cu posibilitatea de interconectare la terminalul de la Omișani. Era gândit atunci acest proiect ca fiind într-un singur sens. Prin Constanța să se creeze debușeul pentru a alimenta cu țiței din Marea Neagră rafinăriile din centrul Europei și, bineînțeles, toate celelalte aflate pe traseu. În momentul de față, cred că acest lucru trebuie regândit. Și a fost aici o idee vis-a-vis de Ucraina. Reversibilitatea transportului de gaze. Același lucru este valabil și pentru țiței. În cazul în care rafinările din România, care, repet, vor funcționa încă mult timp, vor avea nevoie de aprovizionare, trebuie să avem și această soluție. Dinspre celelalte terminale de la Marea Adriatică spre România. Este o idee pentru care cred eu că ar trebui să se creeze un cadru de dezbatere absolut corect și obiectiv. Aș chiar nevrând să insist mai mult, pentru că deja cred că suntem în criză de timp, spunându-vă un lucru. Primul director al societății Conpet, la momentul respectiv nu se numea așa, a fost Angel Salini. În viziunea lui gândea pe la 1901 un proiect pe care l-a definit ca fiind o albie prin care țițeiul să curgă lin de la izvoare până la Cernavodă și Constanța. Și a proiectat prima conductă de transport țiței dinspre Ploiești, Băicoi, spre Constanța, care însoția, care traversa Dunărea pe podul pe care l-a și construit. Ca un arc în timp, cred că viziunea lui este actuală, cu amendamentul că o conductă care să lege terminalele de la Adriatica de România este necesară. Mai mult decât atât, în condițiile în care se vorbește despre o dezvoltare echilibrată a rutelor de transport energie. Atât pe nord, cât și pe sud. Iar o strategie corectă nu poate face abstracție
de cei trei poli de transport. Transportul energiei lichide, transportul energiei gazoase și transportul energiei electrice. Faptul că este posibil această abordare o dovedește însă și modul în care Uniunea Europeană și-a reconsiderat poziția vis-a-vis de Nabucco. Nabucco și PO-PO au fost două proiecte strategice, practic dezvoltate în același timp. S-a renunțat la Nabucco și se revine acum cu Bruon. De ce nu e posibilă o abordare absolut corectă și în ceea ce privește transportul de țiței? Vă mulțumesc și vă stau la dispoziție pentru eventuale întrebări.